Salutare, fraților! Bun venit la un nou episod de Car Parking. Astăzi o să vă arăt niște locuri secrete care probabil nu știați. Mai întâi, primul loc este la casă. Știți, aici vă exponați la casă, vă duceți aici, adică un garaj mai micuț, aici un garaj, și vedeți aici, sunt aici niște scări, vă duceți peste ăștia și să vedeți aici două uși, nu nimic în ele, nu știu de ce au adăugat ăștia developerii aici, dar este o cameră aici. Și aici trebuie să se ducă în bucătărie. Adică, da. Aici și un geam și altă cameră cu doar un geam, cu altceva nu. Nu știu de ce au adăugat developerii camerele ăștia dacă nu le folosesc. Și, da, hai să vedem, poate mai sunt ceva. Nu mai sunt. De fapt, sunt trei locuri care probabil nu știați în această casă. Nu. Când sunteți aici la garaj, garajul ăsta cu bicicleta în garaj, și vă duceți în spatele niște case. Uitați-vă. Ce este asta? Arată ca un om care e lipit de geam sau ceva. Chiar nu știu. Și aici. Așa se vede că sunt niște mâini și acum e ceva și mai creepy. Este o fată la geam. Poate e o fantomă de lângă ăsta din casă. Probabil a murit cineva în casa asta. Și da, poate e o fantomă. Nu știu ce e. E foarte, foarte, foarte creepy. Și da. Aici e. Uitați-vă, aici este capul, aici este mâna. Arată ca un om. Uitați-vă, vedeți? Uite, aici e o mână. O mână, vedeți? Aici sunt degetele, aici e mâna. Și acum al treilea loc. Ok, este în... Al treilea loc este în casă. Episodul ăsta nu o să fie doar în casă. O să fie mai multe locuri. Și da. Ok. Când ajungeți în casă, vedeți scările ăștia. Lângă bucătărie. Urcați pe ele. E greu de urcat. Face zigzag pe scări. Uite, vă duce în dreapta și stânga. Așa faceți. E foarte greu ca să vă duceți. Și aici este camere care au lucruri în ele. Adică, uitați-vă. Uitați-vă. Un pat și o baie. Uite, și aici o toaletă, aici o oglindă și aici unde te speli. Să că îmi spăl mâinile. Așa, ca să nu iau virusul. Și uitați-vă, încă o cameră. Tot cu un balcon care poți să duci prin el. Uite, cu un scaun. Asta e că, de fapt, nu poți să duci prin el. Dar lasă. Ok. Uite, tot baie pe aici.
Uite, aici sunt ăștia că țiertare. Și aici e un duș. Aici faci tu baie. Adică duș. Și da, hai să ne ducem mai sus. Există și mai multe. Hai să spun pauză la video. Și uitați-vă, suntem aici, aproape, încă o scară. Hai bă, așa, și am ajuns sus de tot. Și uitați-vă, direct, unde poți să te relaxezi, scaune, uitați-vă și unde poți să te uiți. Uite cât de tare îi, e foarte, foarte, foarte tare. Dacă știați locurile ăștia, sau dacă nu știați, să dați un like și subscribe. Și acum hai să trecem în al doilea lucru care probabil nu știai. Ok, acum suntem la locația de lângă munți. Nu, ok, că ajungeți aici. Ok, hai să vedem. Că stai, că era pe aici? Da, aici era. Ok, nu. Când vă spunați aici, vă duceți în stânga. Așa, și vedeți aici. Uitați-vă, ce tare. E ca o fabrică și aici e un polițist care da, protejează ăsta și o mașină de lucru. Adică asta e o companie, adică, sau fabrică, nu știu. Și aici este asta pentru camion. Și aici puteți să vă parcați mașina. Uitați-vă. Puteți să vă parcați mașina. Da. Mergeți așa. Și bum. Da, puteți să vă parcați mașina aici. Să vedem și în spate. Poate e ceva și în spate? Probabil. Da, să vedem. Da, uite, și ăștia de teren. Și uite, e și aici. E astea pentru tren. Și da. Uite, aici și un tunel. Ce? Wow. Poți să te duci prin tunelul ăsta, doar în partea neagră. Ok, nu. Acum hai să ne ducem și mai este ceva secret pe aici. Să vă arăt acum. Uitați acolo. Uitați-vă la fum. Când ați văzut voi fum ăsta? Stați-o. Ne ducem. Când ați văzut, când era o culoare la fum? Când era ăsta o culoare la fum? Uitați-vă. Și aici este cam o fabrică, nu știu. Nu știu ce-i. Dar când a fost fumul roz. N-am văzut niciodată un fum roz. Și da. Și acum hai să ne ducem la ultima locație care probabil nu știi ai. Nu, ok. Aici este o plajă. Și acum suntem pe drum spre locul secret, suntem foarte aproape de el. Stai. Cred că era pe aici. Și aici. Probabil ați văzut asta.
Da, eu chiar n-am văzut-o niciodată. Este o parcare ăsta în pe ăsta, uitați-vă. Recto parcare pentru oricine. Și da. Și da, cam atât a fost pentru acest episod. Dacă mai vreți aceste tipuri de episoade, trebuie să dați un like și un subscribe. Și da, vă mulțumesc pentru că ați vizionat acest video și pa, pa, vă iubesc!